Bună tuturor și bine ați venit pe canalul meu de YouTube la Cafeaua de Sâmbătă, 16 septembrie. A început deja școala și pe mine m-ați prins cu lecțiile nepregătite. De ce spun acest lucru? Este pentru că nu am nicio temă de discuție pentru astăzi, nu am niciun plan, nu am nicio idee. Am avut o săptămână atât de agitată, atât de plină de evenimente neprevăzute și din păcate nu au fost evenimente prea fericite, au fost tot felul de mici frecușuri, mici neplăceri pe aici, pe acolo, nu a fost ceva major care să mă dea peste cap, dar nu a fost așa o săptămână lină care să curgă frumos cum se întâmplă de obicei când fac eu viața mai frumoasă. Tot timpul a trebuit să intervină ceva care să mă toace mărunt, culminând cu azi dimineață, când m-am trezit și primul lucru pe care l-am văzut pe telefon a fost un SMS pe care l-am primit de la bancă, de la BCR am eu contul și în mesajul primit scria că mi s-a pus o poprire pe cont. 400 și ceva de lei, nu mai țin minte exact suma. Și am rămas așa de surprinsă și m-am gândit că trebuie să fie o greșeală, că nu are ce poprire să mi se pună pe cont, pentru că eu nu am datorii restante. Întotdeauna îmi place să-mi plătesc impozitele și toate taxele la zi. Am sunat la bancă și mi s-a spus că este o sumă care provine de la asigurările de sănătate. Deci este contribuția pentru asigurări de sănătate, 400 și nu știu câți lei, pe care eu am plătit-o în luna aprilie anul ăsta, aferent anului trecut. Dar e foarte, foarte greu să te lupți cu administrația financiară și le-am zis să o plătească. Deci, și dacă nu le dădeam eu acordul, tot se plătea până la urmă, dar trebuia să stea parcă 15 zile suma blocată în cont. Le-am zis să-i dea drumul să o plătească, să mă scap de gândul ăsta. Și dacă într-adevăr eu am dreptate, atunci o să mi se compenseze cu suma pe care o să o am de plătit la sfârșitul acestui an. În sfârșit trebuie să reglez și problema asta, dar nu este, vă dați seama, să te trezești prima dată dimineața și să vezi pe telefon că ai o poprire pe cont, nu este cel mai plăcut lucru. Zic, Doamne, sper că ăsta este ultimul lucru care mi s-a întâmplat în această săptămână. Nu am putut să filmez mai devreme, nici într-una din zilele acestei săptămâni. În fiecare zi, atunci când este lumină afară, lumină potrivită, lumină naturală, în jurul blocului meu se lucrează din nou la spargerea asfaltului. Se lucrează. Nici nu știu dacă ăsta pot să spun că se lucrează. Cred că de 4 sau de 5 ani în continuu se sparge asfaltul în jurul blocului și în continuu cu picamărul ăla se aud niște vibrații și o gălăgie foarte, foarte mare, că este absolut imposibil să filmez. Se bagă o conductă de apă, se asfaltează. Mai trec 2 luni, iară se sparge asfaltul, se schimbă conducta de gaz, iarăși se asfaltează. Mai trec încă 3 luni, hai să schimbăm bordurile, iară spargem asfaltul. Așa se întâmplă de nu știu câți ani și știu că așa este în multe orașe din România, din păcate, și mă întreb ce gospodar sau ce persoană fizică ar face așa ceva în propria curte. Adică să îți pavezi, de exemplu, curtea cu dale și după ce ai cheltuit o mulțime de bani să vii să le scoți, să spargi și să bagi apa. După aia iarăși să aranjezi totul la loc și peste câteva luni iarăși să spargi și să faci o altă lucrare. Dar când este vorba de banii publici, nu contează, ăia pot să se evapore și pot să meargă în diverse direcții fără cea mai mică problemă. Cam asta este cu gospodărirea banilor și știu că nu doar la mine în Turda, ci în marea majoritate a orașelor țării. Așadar, nu am putut să filmez, m-am tot pregătit în fiecare zi, așteptam să se termine cu gălăgia, dar nimic. Iar acum este ora 5:10 după masa. Este vineri, începe weekendul și se pare că muncitorii au plecat astăzi mai repede acasă și reușesc să fac videoul cu care v-am obișnuit în fiecare sâmbătă.
Săptămâna trecută v-am întrebat ce subiecte de discuție ați vrea să abordez și am primit foarte multe idei, foarte multe propuneri. Sunt încântată de propunerile voastre și cu siguranță o să dezvolt toate aceste subiecte pe care le-ați menționat în videourile următoare, dar astăzi o să fac așa o trecere în revistă și o să vă citesc din câteva comentarii pe care le-am primit și ce mi-ați propus voi să facem. Cineva din Marea Britanie, Alexandra, îmi scrie că are vârsta apropiată cu cea a fiicei, deci vârsta apropiată cu cea a Cristinei, și v-aș ruga dacă puteți să faceți un video despre felul în care v-ați crescut și educat copiii, reguli, principii de viață ce v-au călăuzit și în general despre dinamica familiei dumneavoastră. Subiectul acesta mi se pare o provocare enormă în zilele noastre și așa și este, mai ales că dacă pasul acesta este ratat de către părinți, atunci mai târziu în viață nu se vor putea bucura de o viață tihnită și liniștită precum e a dumneavoastră. Acum, ce să spun, niciodată nu este prea târziu și chiar dacă un copil nu primește educația pe care ar trebui să o primească acasă, sunt destul de multe cazuri, foarte multe cazuri de copii care provin din medii extrem de nesănătoase și din familii dezorganizate, dar care până la urmă reușesc în viață. Deci niciodată nu este prea târziu, nu trebuie să punem această barieră, această piedică și să tăiem orice șansă și orice speranță, dar într-adevăr educația de acasă este foarte, foarte importantă și vreau și eu și Cristina, vrem amândouă să facem un video împreună în care să abordăm acest subiect și să împărtășim părerile și diferențele în mentalitate și în modul de a educa pe cei mici și de a privi lucrurile, cum se întâmpla acum 30 de ani când erau copiii mei mici și cum se întâmplă acum și cum se întâmpla, nu știu, poate acum 50 sau 100 de ani, lucruri pe care le știm din cărți. Pe de altă parte, vreau să vă spun că parentingul acesta modern nu este neapărat modern. Pentru că și înainte, deci și pe vremea mea, acum 50 de ani când eram eu mică, tatăl meu, e adevărat că părinții mei amândoi au lucrat în învățământ și au avut așa niște baze pedagogice foarte solide, dar în afară de asta au avut și o mentalitate foarte deschisă și o mare iubire față de copii, nu numai de proprii copii față de noi, că evident față de proprii copii toți părinții au iubire, dar în general față de toți copiii și au folosit educația cu blândețe, termen care este foarte uzitat în prezent, au folosit educația cu blândețe și acum 50 de ani. Eu nu îmi aduc aminte ca părinții mei, nu că să mă fi lovit, nu m-au lovit absolut niciodată, dar nici să ridice tonul, adică nici să țipe, să strige, să... Poate că se mai enervau și mai ridicau așa puțin tonul, dar nu urlete, niciodată nu am auzit urlete la noi în casă sau să urle către copii că să faceți aia sau așa. Niciodată nu mi s-au interzis lucruri prin metoda aceasta, faci ca așa am zis eu, faci ca așa că eu sunt părintele tău. Întotdeauna și mama și tata ne-au explicat mie și surorii mele, de asta vorbesc la plural, de ce trebuie să facem anumite lucruri sau de ce unele lucruri sunt interzise, de ce nu e voie să facem anumite lucruri și niciodată nu au dat cu pumnul în masă, niciodată nu au zis eu sunt părintele tău și eu te-au făcut, eu te omor, eu sunt Dumnezeu, eu sunt tata, eu sunt mama și faci pentru că așa vreau eu. Nu, absolut întotdeauna ne-au explicat și cumva, chiar dacă nu s-a ajuns chiar la metodele din ziua de astăzi și poate sunt și niște exagerări în ziua de azi când nu e voie să-i spui copilului nu. Nu ai voie să faci asta. Eu totuși cred că într-un anumit context trebuie să folosești și negațiile astea așa mai puternice și să fie așa un pic mai drastic. Dar, în general, sigur că trebuie să explici de ce e voie să faci anumite lucruri sau de ce nu e voie să faci anumite lucruri, de ce trebuie să mergi la școală, de ce trebuie să te speli pe dinți, de ce trebuie să mănânci o anumită mâncare, de ce... Știți voi despre ce vorbesc. Și vreau neapărat să fac cu Cristina acest video, așa că asta este o idee foarte binevenită.
După aceea altcineva, Daniela Alexandra Toma, zice așa, de idei de clipuri viitoare. Decorarea unei camere. O să vă las link aici. Am făcut eu un video anul trecut în decembrie cu pregătiri de Crăciun și așa de mult, așa de drag îmi este videoul acela, să vă uitați la el. Lucruri utile și de nelipsit din casă. Și asta mi se pare o idee foarte, foarte drăguță. Lucruri utile și de nelipsit din casă. Acum, de nelipsit ar fi electrocasnicele astea mari, cum ar fi mașina de spălat și frigiderul. Dar sunt și alte mărunțișuri pe care aș vrea să le precizez chiar. Vreau să vă arăt ceva și mă duc acum să vă arăt o chestie, ultima achiziție. Asta este ultima achiziție de care vă spuneam și m-am dus să vă arăt. Pe fierul de călcat se pune această bucată de silicon, cred că este, care se prinde aici în vârf, se bagă așa fierul de călcat în vârful ăsta, iar aici se prinde cu un arc care este foarte strâns. Nu am folosit încă această folie de silicon, am primit-o de la sora mea. Sora mea zice că o folosește de foarte mult timp, a cumpărat plastic, nu-i plastic, e silicon de pe un site chinezesc și mi-a cumpărat și mie. Nu am folosit încă, nu știu dacă este eficient, o să vă spun săptămâna viitoare când, până atunci sper să calc și eu ceva. În general îmi cumpăr lucruri care nu trebuie călcate, dar să nu mă pic să scap de fierul ăsta de călcat. Și Ileana îmi spune, pentru că așa o cheamă pe sora mea Ileana, că dacă pui această folie pe talpa fierului de călcat, nu mai trebuie să folosești nici cârpă umedă. Sigur că fierul meu de călcat este cu abur, dar atunci când calci anumite lucruri foarte fine, de exemplu mătase sau niște pantaloni care sunt mai groși sau pantaloni de stofă și pui fierul de călcat, se văd așa cumva cusăturile, nu știu cum să vă explic, dar cred că știți că toată lumea calcă. După ce pui fierul fierbinte, se vede nu marginea, se vede așa ca o cută, cusătura de dedesubt, materialul care este de dedesubt. Și zice că dacă folosești ăsta, are găurele, ies aburii și prin găurelele alea, nu mai trebuie cârpă umedă și că este o invenție extraordinară. Dar nu aș putea să vă spun încă dacă este eficient sau nu, v-am spus, încă nu l-am folosit. Dacă aveți așa ceva și folosiți, scrieți în comentarii. După aceea, ce mai zice Daniela Alexandra Toma? Lucruri mici care îmbunătățesc atmosfera locuinței. V-am zis să vă uitați la videoul acela cu pregătiri de Crăciun, rețete simple de toamnă. Rețetele simple și de toamnă și de vară și de orice anotimp îmi plac foarte, foarte mult, pentru că nu îmi place să stau în bucătărie. Nu este hobby-ul meu. Înțeleg persoanele care au această pasiune, le înțeleg perfect, pentru că asta înseamnă într-adevăr o pasiune, să-ți placă ceea ce faci, și știu că din mâinile multora ies adevărate delicii gastronomice, mie însă pur și simplu mi-a scăpat acest lucru. Deci nu. În bucătărie nu o să stau niciodată foarte mult, pentru că oare chiar de ce nu-mi place să stau în bucătărie? Pentru că îmi ia mai mult timp să spăl vasele, să strâng, să curăț pe jos și să șterg tot ce am stropit, decât gătitul propriu-zis. În al doilea rând, câteodată miroase așa foarte tare în bucătărie, mai ales când prăjești ceva și mi se umple părul de miros. Vara mi se pare că este foarte cald acolo și de prin mai așa până prin septembrie mi se pare așa că te încălzești extraordinar de tare, deci nu trebuie să găsesc nicio altă scuză, nicio altă justificare, nu îmi place să stau în bucătărie. După aceea, Daniela Bermel zicea să abordez subiectul călătoriilor, despre cele mai frumoase călătorii pe care le-am făcut. Și da, ăsta e un subiect care mi-ar face mare, mare plăcere să îl dezvolt cât mai pe larg, cât mai amplu, deși am foarte multe vloguri de călătorie. Dar acum să vă spun eu cum este cu cele mai frumoase călătorii. Nu înseamnă neapărat cele mai exotice locuri, cele mai extravagante restaurante, cele mai fantastice peisaje. Nu. Călătoriile înseamnă un cumul de mai mulți factori, de mai multe elemente
care uneori nu au nicio legătură cu suma de bani pe care o cheltuiești sau distanța față de casă. Și vreau să vă dau un exemplu. Am niște prieteni în Canada, niște foști colegi, care au făcut o vacanță în Republica Dominicană, chiar după ce au ajuns ei în Canada, când încă, deci prin anii 90, când încă din România nu se făceau excursii în locuri atât de îndepărtate și care necesitau vize și foarte mulți bani, eram încă mai sărăcuți decât acum. Deci au făcut oamenii ăștia doi, soție, prietenii noștri, o călătorie în Canada, o excursie de 7 zile, 10 zile, 14 zile, nu mai știu cât au stat acolo. Din Canada am zis, nu, din Canada în Republica Dominicană, dacă bine țin minte, sau în orice caz o destinație mai îndepărtată, și au venit atât de nemulțumiți de acolo, nimic nu le-a plăcut. Nici cazarea, nici mâncarea, nici transportul, nici cu cine au fost, nici ce au făcut, nici tot. De câte ori abordam subiectul acesta cu ei, că veniseră în România și ne-am întâlnit cu ei și mereu aduceau în discuție vacanța lor, numai nemulțumire aveau. Și chiar m-am gândit, zic, oare eu să mă fi dus acolo, oare tot așa aș fi gândit, tot așa aș fi simțit, aș fi pus așa lucrurile negative în față? Și în aceeași perioadă, o fată care venea și mă mai ajuta la curățenie, mai tânără decât mine, cu vreo 10 ani, avea 2 fetițe foarte mici, făcuse o excursie de sâmbătă până duminica sau de dimineața până seara, nici nu mai țin minte, la Sovata. Sovata este la 70 de kilometri de Turda, împreună cu niște prietenelor, cu nașilor. Deci ei și cu nașilor, 4 adulți și câțiva copii, 4 copii cred că erau, 4 adulți și 4 copii. Mai a venit fata aia atât de încântată de la Sovata, atâta mi-a povestit, atâta era de fericită, radia bucurie când își aducea aminte cum a fost acolo, cum au stat ei pe malul lacului și pe pontonul de pe malul lacului din Sovata și au făcut baie în apa aia sărată și copiii s-au jucat și au mâncat gogoși, că nici nu au fost la restaurant, că nu aveau ei bani de restaurant. Și am zis, Doamne, ce diferență e, cum știi să te bucuri de viață sau cum poți să pui doar lucrurile negative în față. Așa că cele mai frumoase călătorii și cele mai frumoase excursii nu înseamnă neapărat destinația Bora Bora, poate să fie și Sovata sau poate să fie și stațiunea Călimănești. Contează mult mai mult alte lucruri, starea în care te pui și modul în care privești lucrurile și așa sentimentele astea pozitive pe care poți sau poți să nu le scoți în față. Și pe urmă un alt subiect care ar trebui, zice, să îl aduc în discuție, nu mai știu cine a scris comentariul acesta, Ioana, despre cum ne îmbrăcăm și machiam când nu se găseau machiaje, când nu se găseau produse de machiaj, cum ne îmbrăcam și machiam, adică în tinerețea mea. Și ăsta este un subiect interesant și probabil că o să-l abordez odată. Acum, despre cum ne machiam, o să fiu foarte scurtă și o să vorbesc foarte puțin, pentru că eu nu prea mă machiam. Eu nu am folosit fond de ten, cred că până la 45 de ani cu siguranță nu am folosit și după 45 de ani am început să folosesc fond de ten așa ocazional. Poate după 50 și ceva am început să folosesc zilnic când mergeam la serviciu, după aia când a venit pandemia și trebuia să purtăm masca aia obligatorie, iarăși am renunțat la fondul de ten pentru că mi se murdărea și transpiram acolo și nu-mi plăcea deloc. În schimb, ochii mi machiam cu culoare, erau niște farduri, cele care sunteți de vârsta mea, nu știu dacă vă aduceți aminte, niște farduri care cred că se făceau la Farmec, dar nu sunt sigură, Vitamol se numeau. Erau niște farduri individuale pentru plioape, colorate, foarte bune. Ceva între cremă și praf, dar stăteau pe plioape, nu cădea praful ăla, niște culori fantastic de frumoase și de rezistente. Și sidefate și nesidefate, Vitamol, fardurile Vitamol, alea știu că le foloseam, niște rimel, că așa ziceam noi, rimel, nu mascara, și nici de rujat nu mă rujam. Nu m-am rujat, nu știu, poate că aveam așa un ruj
sau un balsam sau ceva foarte deschis la culoare, dar nu mă rujam în fiecare zi pentru că nu simțeam nevoia, nu mă uitam în oglindă și îmi plăcea cum arătam. Și chiar pot să spun, fără niciun fel de laud, adică nu ca să mă laud, dar nici nu am așa o falsă modestie, că asta probabil este ceva genetic. Am avut o piele pe față cu care nu am avut niciodată probleme de acne, vreau să spun, sau nu am avut niciodată un ten prea gras ca să mi se facă coșuri sau... Nu. Poate așa pe la 14-15 ani, când s-au produs niște transformări hormonale în corpul meu, mai apărea câte unul pe aici, pe acolo, și acum mai apare unul la 6 luni sau la un an odată, dar nu am avut probleme cu coșurile niciodată. Și chiar Cristi fiind soțul meu, îmi spunea că atunci când eram noi foarte tineri, cel mai mult îi plăcea la mine, cel mai mult admira la mine pielea mea, fața mea. Și știu că mai îmi spunea, atunci așa mi se părea, nu prea îmi plăcea, zicea că am o piele pe față ca un fund de bebeluș. Pentru că așa aveam o piele foarte, foarte fină și ăsta era punctul meu forte, ca să spun. Deci nu mă machiam eu exagerat, pentru că nici nu era moda ca acum. Deci nu era, eu nu știu, nu țin minte nici între prietenele, colegele mele, și erau și ele foarte tinere, aveau 20 de ani, 22 de ani. Nimeni nu se machia așa cu strat din ăsta gros pe față, cu niște sprâncene foarte desenate, cu gene false, nici nu erau din astea așa, care ca niște fluturi, sau machiaje din astea așa de teatru, dramatice. Nu se purtau aceste lucruri. Deci da, subiectele astea o să le abordez eu în videourile viitoare. Poate o să mai găsesc și alte comentarii, poate o să-mi vină și alte idei. Astăzi chiar am stat așa la o cafeluță și am dezbătut niște subiecte exact ca și când am fi stat la o terasă, din toate câte un pic. Bun, cred că atât am avut eu să spun astăzi. Nu știu dacă mai am ceva să abordez, nu cred. Am zis că nu mi-am făcut lecțiile, nu am venit pregătită, nu am avut așa un plan foarte structurat, niște idei foarte clare. Am vorbit tot ce mi-am adus eu aminte, dar pe săptămâna viitoare sper să fiu mai organizată și să fiu pregătită în fața voastră. Mi-a făcut plăcere oricum să stau de vorbă cu voi. Totuși am vorbit destul de mult, că iarăși simt că mă apucă răgușala. Dacă v-a plăcut acest video și dacă ați ajuns până aici, până la sfârșit, eu vă mulțumesc foarte mult pentru vizionare. Dacă v-a plăcut video, dați-i un like, m-aș bucura foarte tare. Și de asemenea m-aș bucura dacă mă urmăriți și pe contul meu de Instagram ioanaspune.ro. Iar până data viitoare vă doresc numai bine!